Este un șantier arheologic născut ca urmare a unor construcții industriale care vor avea loc aici și, conform legii, trebuie să facem noi înainte săpături pentru a descărca de sarcină arheologică terenul și a se putea construi. De ce e nevoie de noi? Pentru că ne aflăm practic la limita unui sit foarte cunoscut din România, un sit de epocă neolitică, adică un sit care are vreo 6.000 de ani vechime și fiind importanța lui, ca să zic așa, ca și monument istoric, este nevoie de o săpătură arheologică preventivă, care o desfășurăm noi pentru a scoate practic la iveală vestigiile care urmează fi duse la muzeu, unde vor fi, știu eu, restaurate, conservate, cercetate, puse în valoare, expuse, iar beneficiarul de aici va putea apoi să-și facă construcția liniștit. Când ați început munca? Cine lucrează aici pe acest șantier? Munca am început-o cam la prima jumătate a lunii iulie. Noi suntem un colectiv format din muzeografi și arheologi de la Muzeul Național de Istoria Transilvaniei din Cluj, care sapă în acest loc, ajutați de muncitori necalificați, să zic așa, puși la dispoziție de beneficiarul acestei lucrări. Sunt mai multe etape în această muncă de șantier. În ce etapă sunteți acum? Da, sunt mai multe etape. Din fericire suntem în etapa de final, pentru că a trecut deja o lună și vedeți că vremea ține și nu prea ține cu noi. Suntem în etapa în care, practic, am terminat partea mecanizată, curățarea suprafețelor și identificarea complexelor arheologice. Suntem într-o etapă înaintată de săparea complexelor arheologice. Sperăm ca într-o săptămână să și terminăm. Pe ce suprafață lucrați și cu ce rezultate până acum? Suprafața e aproximativ 1 hectar, după cum se vede, e aproape 1 hectar, care a fost decapat inițial mecanic până s-a ajuns la stratul arheologic. Descoperiri, să zic, nu sunt cumva întâmplătoare, știam că o să fie, pentru că în apropiere se află situl arheologic de la Iclod. Este un sit cu o așezare fortificată din epocă neolitică, asta înseamnă prima, să zicem așa, cea mai nouă epocă a pietrei, undeva la 6.000 de ani în urmă. E o epocă interesantă pentru că în această perioadă apar primele vase de lut. Înainte nu erau vase de lut. Ca atare, o mare parte din descoperiri constau chiar din fragmente ceramice de la aceste vase de lut, la care se adaugă uneltele folosite, care sunt unelte de piatră. Metalul nu era în perioada aceea, nu avem fier, nu avem bronz, avem doar unelte de piatră. În plus, mai avem și foarte multe oase, pentru că oamenii acum 6.000 de ani, ca și noi astăzi, trebuiau să mănânce. Așa că în aceste, știu eu, urme ale locuinței, ale locuirilor din perioada neolitică, găsim toate aceste materiale. Dar pe lângă urme de locuire, constând din locuințe și gropi menajere, gropi de gunoi, am descoperit și câteva morminte din această perioadă. Sunt în cercetare, încă nu știm exact ce conțin, doar le-am conturat. Foarte probabil este vorba de morminte de inhumație, care au poate un vas sau două depuse pentru ofrandă. Nu sunt singurele descoperiri din perioada neolitică, mai avem și niște descoperiri mai târzii decât epoca neolitică, din cea de-a doua epocă a fierului. Mai exact, sunt celți. Celții au fost o populație cumva contemporană cu dacii, ca să fixăm așa cumva, iar noi am nimerit foarte probabil la marginea unei necropole celtice, unui cimitir celtic, pentru că am găsit doar câteva morminte. Dacă în perioada neolitică se pare că morții se înhumează și se așează în gropi, pentru celți, ritualul de mormântare este diferit, pentru că ei se ard și rămășițele sunt puse în urne, îngropate alături de alte vase de ofrandă sau cu piese din fier, sau să vedem ce o să mai fie, pentru că mai avem câteva astfel de morminte de săpat. Aveți aici un mormânt din perioada neolitică, un mormânt aflat în cercetare. De aceea nu este în întregime dezvelit, vedeți doar partea lui superioară. Acum 6.000 de ani, în epocă neolitică, cel puțin în această zonă, oamenii se înhumează
adică se pun pur și simplu în gropi, iar la cap sau la picioare au diferite vase în care probabil se punea ofrandă care să le folosească celor decedați în lumea de apoi. Sperăm că analizele pe care le vom face noi la muzeu să ne spună ce erau în aceste vase, dacă era ceva de mâncare, ceva de băut. După cum vedeți, se păstrează destul de bine după 6.000 de ani. Asta și pentru că lucrările agricole n-au reușit să deranjeze acest complex. Toate vor fi ridicate și duse la muzeu, unde se vor face studii antropologice. O să știm dacă este vorba despre un bărbat, dacă este vorba despre o femeie, dacă a avut ceva boli de oase și așa mai departe. Deci mai multe informații în momentul în care le vom cerceta în detaliu. Suntem practic în apropierea unui complex din perioada neolitică, este altfel spus o groapă de gunoi. Inițial a folosit probabil ca și groapă de provizii, ei țineau totul în pământ, nu aveau frigidere, evident, care ulterior a fost transformată în groapă de gunoi. Practic au aruncat toate resturile de oase, de oale, toate le-au aruncat în astfel de gropi. După 6.000 de ani venim noi și le săpăm și vedeți cam cum arată, aici suntem aproape gata. A ieșit foarte mult material fragmentar, material care poate fi întregit. În momentul în care se va merge la muzeu, toate aceste fragmente ceramice vor fi analizate și din ele probabil că vor ieși și unele vase întregi. Pe fundul gropii, printre alte oase, am găsit și ceea ce a rămas de la un craniu, probabil de la ceva bovină, poate de la un bou, poate de la ceva asemănător. Rămâne ca la muzeu colegii care se ocupă de astfel de oase să ne spună cu precizie de la ce animal provine. Aici avem un alt complex găsit în situl de aici. Este un complex datând de acum vreo 2200 de ani, din cea de-a doua epocă a fierului. Mai precis, este un mormânt celtic, un mormânt de incinerație în care defunctul a fost ars, resturile cinerate au fost puse într-un vas, alături de care au fost puse alte vase în care s-a depus ofrandă, fie de mâncare, fie de băut, precum și alte obiecte. Vedeți că suntem încă în lucru, mai este de cercetat, sper să-l terminăm astăzi. Deocamdată o să ridicăm vasele așa cum le vedeți, în întregime, urmând ca la laborator să fie cumva sitate, spălate, pentru a vedea de fapt ce este înăuntru în fiecare vas. Dacă ar fi să facem un exercițiu de imaginație, ce era pe aceste locuri în urmă cu 6.000 de ani? În urmă cu 6.000 de ani, cumva peisajul este mult schimbat față de ce vedem noi astăzi. Asta și pentru că cursul Someșului este un pic altul, era un pic altul, iar această zonă era puțin înălțată față de albia actuală a Someșului, ceea ce a permis comunității de acum 6.000 de ani să-și construiască aici o așezare care să nu fie inundată de Someș, deci fiind pe o porțiune mai înaltă, dar o așezare care, ca să fie mai sigură, au și fortificat-o. Ce înțelegem prin fortificație? În jurul caselor, în jurul locuințelor, au ridicat diverse valuri cu un zid de lemn. E interesant pentru că nu este doar un singur astfel de sistem de fortificare, sunt mai multe. Avem practic cel puțin 3 inele de astfel de ziduri din lemn care înconjurau așezarea. Acum, cei mai importanți oameni probabil că stăteau în zona cea mai bine apărată. Noi suntem cu situl de aici, cu zona de aici, în afara zonei fortificate. Deci avem poate nu cei mai importanți locuitori de acum 6.000 de ani, dar suficient de importanți, ca să zic așa. Pentru noi toți sunt la fel, cu toții ne oferă foarte multe informații. Cu siguranță, în momentul în care vom prelucra oasele, vasele ceramice și toate obiectele pe care le găsim, o să aducem noi informații despre cum trăiau oamenii acum 6.000 de ani. Cât de importante sunt astfel de descoperiri făcute?
Eu cred că sunt destul de importante pentru că ne dau informații un pic despre trecutul acestor teritorii în care locuim noi astăzi, despre oamenii care au trăit, vedeți aici, acum 6.000 de ani, acum 2.000 de ani. Până la urmă fac parte din istoria noastră, mai îndepărtată sau mai puțin îndepărtată. Au fost oameni care au locuit pe aceste meleaguri și cred că povestea lor trebuie spusă, povestea lor trebuie scoasă la iveală prin astfel de săpături și că încet, încet vom descoperi tot mai multe informații și, practic, aflând mai multe despre ei, vom ști mai multe despre noi astăzi care locuim, practic, în aceeași zonă. Să vă întreb pe final, cum este munca de arheolog? Munca de arheolog nu este chiar ca în filme, cum vedeți poate la televizor, în care totul e frumos, descoperim numai aur și argint. Munca de arheolog e foarte multă transpirație, cred că sunt o dovadă în acest sens. Presupune foarte multă muncă de teren, foarte mult praf, foarte mult soare, foarte multă ploaie. Rezultatele, la o primă vedere, poate nu sunt spectaculoase. Vedeți că avem doar fragmente ceramice, oase, unelte de piatră, nu ne putem lăuda cu altceva spectaculos, dar eu cred că, într-un final, este plină de, cum să zic eu, mulțumiri, pentru că suntem privilegiați într-un fel sau altul, că aruncăm această privire în trecut. Suntem primii care punem mâna, de exemplu, pe aceste fragmente ceramice după 6.000 de ani. Nu foarte multă lume poate să spună asta. Și că încet, încet scoatem la iveală ceva deosebit. Și asta, practic, ne face să trecem de zilele astea toride, de vijeliile care mai vin deocamdată peste noi. Și eu cred că, până la urmă, lucrurile astea mărunte, care ne spun despre viața de zi cu zi a oamenilor de acum 2000, de acum 6000 de ani, sunt probabil mult mai importante decât lucrurile acelea spectaculoase care le găsesc alții și care ne spun, știu eu, una alta despre o anumită categorie. Pe când ceea ce găsim noi ne spune practic despre toată lumea, nu doar despre unii.